Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Am făcut acel episod cu prezentarea și am văzut că v-a plăcut un pic, cred, nu știu. În acest episod cred că vom farma, nu știu sigur. Cred că o să facem și fapte bune și am luat-o de la VIP Infinity. Stați un pic. Da, de la VIP Infinity am luat aia. Și sper să vă placă. Ok. Stați un pic, fix acum a venit unul. 200 de nigăuri. Stai că uite cum se zice. Ok. Bam. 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 Easy. Așa. Pentru brown. Și cred că o să mergem și prin Regatul Negru, nu știu sigur, pentru că mă cam umar acolo. Deci, hai că am plecat să vedem. Să găsim oameni mai slabi, așa. Am un pic de la mereu când intru în oraș. Nu, ăla nu. Ăsta zic că merită. Nu? Pare că e vegan. Da. E Africa. Are level 13. Oh, what? Oh, donație. Cine? Mulțumesc. Nu prea joc pe șaman. Ăla de 8 ani pers. Hai că duc CH1. Stați un pic, o să vă opresc un pic filmul. Da, bine, am revenit. Cred că o să mergem CH1 pentru a da microfonul. Așa. Ăștia. Pe BGH nu cam toți au bani și nu prea am dat ce laghi, că am lag așa. Poate e fiindcă filmez sau nu știu. Aici VIP-ul ăla are bani. Și ăsta dacă face de nou. Evi, dă-mi alea cu încărcătorul tău, că meu nu merge. Da. De la telefon.
Am 2 secunde. Asta. Stai mă locului. Ce mă enervează. Uite pe... Bine. Bun. Da. Bun. Nu. Era... Tot pe... Era acolo. Da, cred că 5 pentru că... Destule. Deci, din nou. Sigur că nu vrei. Pentru... Avem deocamdată... Așa, să punem așa, 460 de lingouri. Ne arată care... Ok. Dacă nu vrea, nu vrea. O să mergem ceva 4 pentru că acolo nu am lagul ăsta când sunt când filmez, mă încurc. Iar eu trebuie o sabie. 75 cum se cheamă. Pe aici trebuie să iau cea de la cât facem. Aici, da? E șocurile și ne uităm pe aici. În partea aia am văzut, parcă... Da, și cam asta a fost pentru azi. O să ne vedem data viitoare. Pa, pa!